Până mergem la son. Zibire să vorbească puțin în spoitorește, să Ia laud. vorbește în spoitorește, mă, să mă Păi întreabă-l, mă, întreabă-l tu. Nu. Socheres, mucles că te mudarapt. Ap. Haken vas, ora mata. Mucles că te mudarapt. Reken asta, mă zic goloma. Buiu. Eita, mă stai mereu pe la bățime, ci cu toloma. Gatim. Buiule, pa manta ne meta în pine puiu. Doci. Acheta lita gesa mai să nu supun. Așa este. Mă. Cu ce cunoști mai? Mi-ai spus o vorbă bună și te una proastă. Nu există. Adevărul, ce spune? Mechi, rău, apoi, muti mataman. Ciucina, șenchera ta, toți macartorul, ma papuni, mici. Puiu, îmi pare bine că te cunosc, îmi pare bine că mi-ai spus o vorbă bună. Dar japoneză mai știi? Da, cum să Zi-mi și mie două vorbe. Stai să vezi ce-ți bagă. Două vorbe măcar atât, să-mi aduc aminte. Ți-aduce aminte? Nu Ca să-mi aduc și eu aminte, nu mai știu. A, În japoneză. stai că mi-aduc aminte. Stai așa. E greu. Zic eu. Nu, nu. Zi. Nu, las că știe. Zi mie. Dă-i un Ca indiciu, să- dă-i un indiciu. Așa, atât. Da. Zic că mergi pe drum, cum te simți. Shigoto. Și eu tot mai chei, lachi, muc, tapilă, m-a văzut? Crachi în tang de fișul mai apare, mare. Măiatule, ce frumos ești, îmi pare bine că mă cunoști. Eu s-am stinchi, s-am pim, m-am mantinin. Bravo, bre, să trăiești. Este mă că e bun? Deci Ți-a și spus, mă asta, mândresc așa cu ceva el, e de pus pe YouTube. Ți-am spus că mă Drag. mândresc cu el, mă? Da. Mergem în Italia, unde vrei, că mi-a zis Normea. Ce băi, hai să te iau Știi și în italiană ceva? E, Da, tu- da, Păi să zic. da. Știi și în italiană? Foie ma atora capu, pancinica ito smac, pelo la matare pe pie pe pentru pân. Sună mai mult napolitan, așa. Așa, Nu? Și când vorbești la telefon, cum zici? Când îți dă telefon cineva, ce zici? Zi. Pronto? Pronto. Machi, zânghinata, puiu pam, pui macanae, ca sanchi. M-a terminat.